Marte, zeul războiului, este alături de legiunile romane. Jupiter, tatăl zeilor, este alături de romani. Tot Capitoliul este alături de ei. Asta încearcă să le transmită Traian. Vezina este trimis la Traian pentru a-i spune că în mâinile dacilor se află Longinus, prietenul lui Traian, și că dacă Traian nu va face cale întoarsă pe podul său și își va retrage trupele în Mesia, dacă nu va face asta, Longinus va fi ucis. Ce poate să aleagă Traian? Viața prietenului său sau părăsirea câmpului de luptă? Viața unuia, spune Traian, nu face cât viața tuturor. Salus